78 de ani. Și în ultimii 5 am manifestat mai mult decât în cei 40 care au venit înainte la un loc. Nu e o metaforă. Nu e o exagerare ca să par interesant. E un fapt concret cu cifre reale. Cu o situație financiară care s-a transformat într-un mod pe care nici eu nu-l puteam planifica, pe un canal pe care mintea mea conștientă nici nu-l vedea. Și știu că dacă ești aici, dacă ai 50, 60 sau 70 de ani și mai simți că ceva nu s-a mișcat cum trebuia, că poate e prea târziu, că poate timpul tău a trecut, trebuie să rămâi. Pentru că ceea ce urmează nu e despre speranță, e despre mecanică. Nu am ajuns la ce știu printr-o facultate sau printr-un sistem care mi-a fost predat de cineva. Am ajuns cumpărând cărți second-hand din piețele de vechituri, copiind de mână texte pe care nu mi le permiteam să le cumpăr, studiind filozofie hermetică, sisteme vechi de proiecție a realității, învățături care circulau în cercuri la care am ajuns singur, autodidact, cu mâinile murdare și cu un cont bancar care râdea de visele mele. Am practicat, am eșuat, am continuat 10 de ani și tot ceva nu se mișca. Nu pentru că nu știam destul, ci pentru că greșeam un singur lucru fundamental pe care l-am înțeles abia la 73 de ani. Acel lucru pe care l-am înțeles nu e complicat, dar e profund și e tocmai inversul a ceea ce aproape toate sistemele populare de manifestare îți spun să faci. Gente, am petrecut decenii proiectându-mă dintr-un eu viitor, dintr-o versiune a mea care nu exista încă. Și exact asta bloca totul. Arhiva eternității nu procesează dorințe viitoare, procesează adevăruri prezente. Și cel mai puternic adevăr pe care îl aveam nu era ceea ce voiam să devin. Era tot ce trecusem deja. Dacă ai ani mulți în spate, dacă ai durere reală, pierderi reale, supraviețuire reală, atunci ai în tine un câmp de manifestare pe care nu știai că îl ai. Azi îți arăt cum să îl aprinzi. Gente, dacă vrei să înțelegi de unde am plecat, trebuie să te duci cu mine într-un loc pe care mintea ta îl va recunoaște înainte ca ochii tăi să-l fi văzut vreodată. O cameră fără ferestre. Nu metaforic, literal. O cameră din chirpici într-un sat din județul Vaslui, unde lumina zilei intra numai prin ușă dacă ușa era deschisă, dacă vremea permitea. Tatăl meu venea de la fabrica de cărămizi cu mâinile crăpate, îngălbenite de var, cu degetele care arătau ca piatră veche. Nu se plângea niciodată. Nu pentru că era puternic în sensul în care folosim azi cuvântul ăsta, ci pentru că nu știa că există altceva la care să aspire. Resemnarea lui era liniștită, completă și transmisibilă. Eram 6 persoane într-o casă cu un singur robinet cu apă rece. Nu existau cărți, nu existau conversații despre viitor, pentru că viitorul era un concept care nu încăpea în bucătăria aceea de lut și fum. Ceea ce exista era munca, tăcerea și o convingere nespusă, transmisă din priviri și din oboseală,
că prosperitatea era pentru alții, oameni dintr-o altă categorie, dintr-o altă lume, cu un alt nume de familie decât al nostru. Am crescut cu această credință înfiptă în mine ca un cui, nu din cruzime, ci din neștiință. Nimeni nu mi-a spus că sunt limitat. Pur și simplu, nimeni nu mi-a spus că nu sunt. Am muncit decenii la ce am găsit. Am întemeiat o familie, am ținut o casă, am plătit facturi, am respectat obligații. Și în tot acest timp, undeva înăuntrul meu, era o frecvență care nu tăcea. O senzație că realitatea mea dorită exista, că o simțeam ca pe un teritoriu pe care nu știam cum să îl ating. Am început să caut cărți second-hand din piețele de vechituri, texte copiate de mână pe caiete de școală vechi, pentru că nu îmi permiteam să le cumpăr. Filozofie hermetică, sisteme de proiecție a realității, cercuri la care ajungeam singur, autodidact, cu un entuziasm pe care nu îl puteam explica nimănui din jurul meu. Simțeam că eram aproape, mereu aproape. Gente, dar aproape nu e același lucru cu acolo. Și asta am simțit an la rând, că sunt cu un pas înainte de ceva care nu venea niciodată. Practicam, vizualizam, curățam energetic, îmi construiam personajul dorit, proiectam realitatea pe care o voiam. Și dimineața venea la fel. Contul bancar vorbea același limbaj al lipsei. Relațiile aveau aceleași patternuri vechi. Oglinda îmi arăta un om care știa mai mult decât trăia. Și această distanță dintre cunoaștere și trăire era mai dureroasă decât ignoranța inițială. Cel puțin, înainte nu știam că există altceva. Acum știam și tot nu se mișca nimic. Există o durere specifică în asta, pe care dacă ai simțit-o, o recunoști în tot corpul tău. La 73 de ani, corpul a început să vorbească. Nu dramatic, nu cu o criză sau un diagnostic care să schimbe totul dintr-o dată. A vorbit în șoaptă mai întâi. Oboseală mai adâncă decât somnul o putea repara. O senzație că timpul se redefine, că matematica vieții se schimbă, că anii care rămân nu sunt o continuare liniară a celor care au trecut. Și în loc să mă trezească, această senzație m-a adus mai aproape de cel mai periculos gând pe care l-am avut vreodată, că poate era prea târziu, că poate realitatea dorită pe care o vizualizasem zeci de ani era un vis frumos, pe care bătrânețea îl rezolva în felul ei, lăsându-l să se evapore în liniște, fără scandal. Vocea aceea interioară, gente, nu era îndoială obișnuită. Îndoiala are energie în ea, are o tensiune, o întrebare deschisă. Ce simțeam eu era altceva. Era resemnarea tatălui meu, revenită în mine cu un alt chip. Era același cal mort al acceptării, același val al convingerii că oamenii ca noi, cu istoriile noastre, cu locurile de unde venim, nu trec dincolo de un anumit prag. Și cel mai înfricoșător lucru nu era că această voce era puternică, era că era liniștită. Un om care țipă mai poate fi contrazis. Un om care tace și acceptă e mult mai greu de readus. Eram un om liniștit, pe punctul de a lăsa să-mi scape cel mai de preț lucru pe care îl aveam
și pe care încă nu știam că îl am. Și totuși ceva nu mă lăsa. Nu știu cum să-i spun altfel. Nu era credință în sensul religios. Nu era optimism. Era mai degrabă o rezistență obscură, biologică aproape. Instinctul că există o explicație pe care nu o găsisem încă. Un unghi din care totul ar arăta diferit. Am continuat să caut nu pentru că eram puternic, ci pentru că nu știam să mă opresc altfel decât înțelegând. Și în acea toamnă, în octombrie, singur în fotoliul meu, fără televizor pornit, fără niciun context special, am ajuns la o înțelegere care a schimbat nu ceea ce practicam, ci de unde practicam. Un lucru mic, un lucru care a mișcat tot. Gente, în noaptea aceea de octombrie nu era nimic special în aer. Nu era o lună plină care să anunțe ceva, nu era o voce de deasupra, nu era un vis premonitor, nu era nimic din ceea ce imaginezi când te gândești la o schimbare de viață. Era o liniște obișnuită, fotoliul meu vechi, o ceașcă de ceai care se răcise deja și eu cu un caiet pe genunchi în care scriam, cum mai scriam uneori, fără un scop precis. Și în acea noapte, pentru prima oară în zeci de ani de practică, mi-am pus o întrebare diferită. Nu am întrebat ce vreau să devin. Am întrebat cine sunt deja. Și răspunsul care a venit nu era despre viitor. Era despre tot ce trecusem deja. Am scris timp de 2 ore. Nu vizualizare, nu afirmații, nu proiecția realității viitoare, ci o inventariere a ceea ce eram deja. 73 de ani de viață reală. O copilărie fără apă caldă, care mă învățase să găsesc căldura în interior. Decenii de muncă onestă, care îmi forjaseră un tip de consecvență pe care banii nu ți-o pot cumpăra. Pierderi care mă rupseseră și pe care le traversasem oricum. Momente în care nu mai aveam resursă și totuși continuasem. Pagină după pagină scriam nu ceea ce voiam, ci ceea ce eram. Și pe măsură ce scriam, ceva în mine recunoștea acel inventar ca pe o putere, nu ca pe o povară. Aceasta a fost decizia, nu dramatică, dar radicală. Gente, decizia a fost aceasta. Am ales să nu mai manifest din eul viitor și să încep să manifest din eul prezent. Și știu că sună simplu. Știu că poate părea o nuanță mică, dar dacă ai practicat manifestare an la rând și nimic nu s-a mișcat, te rog să asculți cu atenție ce urmează, pentru că exact această distincție este diferența dintre o practică care epuizează și o practică care produce. Toate sistemele populare își cer să te proiectezi în viitor, să te imaginezi ca o versiune îmbunătățită, să gândești dintr-un personaj care nu există încă. Și arhiva eternității, gente, nu funcționează cu material din viitor, funcționează cu adevăr prezent, cu greutate reală, cu experiență reală, cu tine acum. Prima tehnică pe care am aplicat-o în acea noapte și pe care o numesc ancorarea personajului prezent este aceasta. Iei un caiet și scrii, fără filtru și fără grabă, cine ești deja, nu în sens filozofic, ci în sens energetic concret. Scrii fiecare cicatrice traversată, fiecare pierdere supraviețuită,
Fiecare moment în care ai continuat, deși nu aveai niciun motiv aparent să o faci. Nu ca plângere, nu ca autobiografie, ci ca inventar de putere. Fiecare lucru pe care l-ai traversat este o frecvență pe care o porți în câmpul tău energetic. Arhiva eternității nu citește intenții, citește frecvențe sedimentate. Și dacă ai 50, 60 sau 70 de ani, frecvențele tale sedimentate sunt incomparabil mai dense decât ale oricui abia intrat în viață. Ăsta e fundamentul primei tehnici. A doua tehnică este ceea ce numesc curățarea energetică de dezvăluire. Și este complet diferită de curățarea energetică pe care probabil o faci acum. Curățarea obișnuită pe care o predau sistemele populare își cere să elimini ce e vechi pentru a face loc la ceva nou. Eu am inversat asta. Fac curățare nu pentru a face loc, ci pentru a îndepărta straturile de convingere care acoperă puterea care există deja. Concret, înainte de somn, în liniște, respir adânc de 3 ori și îmi imaginez că fiecare expirație scoate din câmpul meu energetic o convingere că nu merit, că e prea târziu, că trecutul meu e o povară. Nu vizualizez nimic care vine. Curăț numai ce acoperă ce e deja acolo. Diferența în cum adorm după asta este imediată. A treia tehnică este proiecția realității din personajul prezent. Și asta e locul în care totul se schimbă. Nu mai intru în meditație imaginând cine aș putea deveni. Intru în meditație locuind cu deplinătate în cine sunt deja. Simt greutatea anilor mei ca pe un câmp de energie, nu ca pe o povară fizică. Simt cicatricile ca pe niște frecvențe active, nu ca pe răni vechi. Și din acel loc, din personajul prezent, complet, real, proiectez realitatea dorită. Nu ca pe o dorință a unui eu viitor, ca pe o extensie naturală a unui eu prezent care are deja tot ce e necesar pentru a o primi. Creierul percepe această diferență imediat și arhiva eternității o procesează altfel pentru că primește adevăr, nu fantezie. A patra tehnică este lucrul cu arhiva eternității prin recunoaștere activă. Aceasta o fac dimineața, imediat după trezire, înainte ca mintea să înceapă lista cu probleme. Îmi iau 3 minute, stau drept și recunosc în voce tare sau în gând cel puțin 3 lucruri care există deja în realitatea mea ca dovada abundenței. Nu afirmații despre viitor, recunoaștere ale prezentului. Nu spun voi fi prosper, spun am depășit 73 de ani de viață și știu să creez. Am o minte care funcționează și caută soluții. Am un câmp energetic format din experiență reală. Arhiva eternității nu este un sistem de comenzi, este un sistem de recunoaștere. Îi dai ce există și ea amplifică. Îi dai ce dorești și nu există și ea tace. Gente, în 18 luni de la acea noapte de octombrie, situația mea financiară s-a transformat într-un mod pe care nu-l pot explica prin noroc sau coincidență. Calea prin care a venit
nu era în câmpul meu vizual. Era un canal complet nou, complet neașteptat, pe care mintea mea conștientă nu l-ar fi planificat niciodată, pentru că nu știa că există. Un om pe care îl întâlnisem cu 20 de ani înainte și cu care nu mai vorbisem, a luat legătura. O idee pe care o avusesem și o abandonasem a revenit în context nou. Lucrurile s-au aliniat nu pentru că le-am forțat, ci pentru că câmpul meu energetic trimitea în sfârșit un semnal coerent. Nu dorință, ci recunoaștere. Nu cerere, ci confirmare. Ceea ce vreau să înțelegi din tot ce am spus în această parte este că sistemul nu este complicat, dar este specific. Nu orice formă de vizualizare activează arhiva eternității. Nu orice curățare energetică dezvăluie puterea prezentă. Funcționează numai când punctul de plecare este adevărul prezent al personajului tău, nu fantezia unui personaj viitor. Cu cât ești mai în vârstă, cu cât ai mai mulți ani reali în spate, cu atât semnalul pe care îl poți trimite este mai dens, mai real și mai procesabil. Ființele de vibrație joasă ți-au spus că trecutul tău e o povară. Sistemele populare ți-au spus să îl ignori. Eu îți spun ceva diferit. Trecutul tău este combustibil și combustibilul gente nu are nevoie decât de o scânteie. Sistemul complet este acesta. Ancorezi personajul prezent prin inventariere, curății energetic prin dezvăluire, proiectezi realitatea dorită din eul care există deja și recunoști activ dimineața ce este deja adevărat. Nu ca rutină mecanică, ca o practică vie care se adâncește cu fiecare zi, în care alegi să o faci din adevăr, nu din dorință. Arhiva eternității nu răspunde la urgență, răspunde la consecvență. Nu răspunde la volum, răspunde la frecvența autentică. Și frecvența ta autentică, formată din tot ce ai trăit, din tot ce ai supraviețuit, din tot ce ești acum, este mai puternică decât orice ai putea construi, imaginând un viitor. Asta am descoperit la 73 de ani. Și tocmai asta a mișcat tot. Gente, dacă ai ajuns până aici, dacă ai ascultat tot ce am împărtășit astăzi, atunci știi deja ceva pe care nu știai acum 20 de minute. Știi că ceea ce cărați în voi nu este o povară. Este un câmp de manifestare pe care nimeni nu v-a învățat să-l aprindeți. 50 de ani, 60, 70 nu sunt dovada că ați întârziat. Sunt dovada că aveți deja în voi densitatea pe care proiecția realității o cere. Nu trebuie să deveniți altcineva pentru a începe. Trebuie să recunoașteți cine sunteți deja. Și asta, recunoașterea sinceră a personajului prezent, este scânteia. Tot restul vine din ea. Dacă ce ai ascultat astăzi a rezonat în tine, dacă ai recunoscut în propria ta poveste acel câmp de putere pe care l-ai purtat fără să știi că l-ai, atunci pasul următor este simplu. Abonează-te la acest canal. Nu pentru că am nevoie de un număr în plus, ci pentru că ceea ce am împărtășit astăzi este doar primul strat. Există tehnici mai adânci, povești mai precise, înțelegeri despre arhiva eternității
și despre curățarea energetică de dezvăluire pe care nu le poți primi dintr-un singur videoclip. Fiecare videoclip care urmează continuă exact de acolo unde acesta s-a oprit. Și dacă ești serios în privința acestei călătorii, nu îți permiți să pierzi continuare. Eu am așteptat 73 de ani să înțeleg ce-ți spun acum. Tu nu trebuie să aștepți atât. Ai deja tot ce este necesar. Ai cicatricile. Ai supraviețuirile. Ai densitatea ireversibilă a unei vieți trăite cu adevărat. Acum mai ai și un unchi pe care nu îl aveai înainte. Ce faci cu el depinde numai de tine. Dar eu voi fi aici, cu următoarea parte a poveștii, când ești gata să continui. Mergi mai departe.